Ultra, acolo, ultim. Să dă lui. Cu frățiorul meu mai mic. Să mă trăiască copii. Deci pe n-am cum mă trăiesc, pe n-am frățiorul meu. Fratele meu mai mare zău. Pe bun. Cu familia noastră de la Buzescu. Familia lui Tarzan. Tot frățiorul mai mic. Floriane, suntem pe live. Să mă dea de sănătate și fericire. Bă, mă simt bine. Are și el 100 de persoane în 20 de secunde. Mă simt bine la petrecerea lui frățiorul meu mai mic, al lui Floricuță. Am măritat și noi nepoata asta, regina asta frumoasă. Ulis, viața noastră, băiatul lui Saida. Și alu Crai. Nu, al lui Saida e. Mătușa mea. Vă pup. Avem bactale. Avem bactale, trăim tu mare și aveți tu mare familie. Mă simt foarte bine să mor eu. Azi este o zi mare. Pentru mine este exact ca fata lui fratele. S-a măritat nepoata mea, Salomia. A intrat într-o familie bună, care și e tot familia mea. Dar aici e... Și unchiul meu, fratele meu mare, șerif, care noi, să mură dacă nu, noi facem și pace și tot ce trebuie, eu cu omul ăsta. Șerif de la Ghimpați. Șerif care e ziua lui și urez la mulți ani să-i trăiască copiii și familia. La mulți ani, șerife! Bă, zic ceva ăștia la un moment dat, avem ceva? Avem 226 de persoane în exact 70 de secunde. Da. Vă pup. Bă, am luat și ochelare și am făcut schimb cu bărul meu cu destinant. Dați-i păreri, vă rog frumos. Nu stă bine? Dacă nu stă bine, dacă nu, să mor dacă nu-i dau înapoi. Dacă nu-i luăm înapoi. Nu? Dani, zi ceva. Unde stăm noi aici? La cine? De ce suntem aici? Am măritat fata. Ce a făcut pe lag? Da? Te costă 1 milion, toată treaba. Îți dau viață. Ce ziceți? Alina, te pup, Alina. Aline! Nu trebuie să cer scuze niciodată, vor meu. Pune puțin la cola. Mă simt foarte bine. Să mor, mă jur pe Ale dacă nu mă simt exact ca la mine în curtea mea. Curtea asta este exact ca curtea mea. Acolo ești. Ăștia e viața mea. E viața mea, frații mei care să moară copiii mei. Dacă îi las, poate că mi-a Dumnezeu viața. Dacă mor, ăsta e. Rămâne grația, rămâne el, rămâne el. Atât e. Da. N-am cum, până la 80 de ani n-am cum. N-ai cum, dă-mi poară fata mea dacă am cum. N-ai cum. Băi, vă pup pe toți să vă dați Dumnezeu sănătate la familia voastră toată. Te pup cu mătru Ion, să-ți trăiască copiii și familia. Nu stă bine cu ăștia? Mai bine de cu ea, nu? Mai bine de cu ea.